Bună tuturor și bine ați venit sau revenit pe canalul meu pentru cei care mă urmăriți de mai demult. Pentru cei care sunteți noi, mă bucur să vă cunosc. Numele meu este Cristina, am 35 de ani și pe acest canal povestesc despre toate subiectele care în general ne preocupă pe noi femeile: frumusețe, parfumuri, slăbire, menaj, gătit, copii și așa mai departe. Așa că în clipul de astăzi o să povestesc despre favoritele lunii august, un clip cu care am întârziat ce-i drept și îmi pare rău, dar mă revanșez fix acum. Și nu doar asta, ci mai vreau să vă spun și că clipul de astăzi este o colaborare cu o altă fată de aici, de pe YouTube. Este vorba despre Anca Popescu, pe care o salut și cu care mă bucur că colaborez. Asta este deja a doua oară când, să zic între ghilimele, lucrăm împreună, când filmăm împreună. Ea o să-și filmeze favoritele proprii, bineînțeles, eu pe ale mele, și vom posta clipurile simultan, așa că după ce urmăriți clipul acesta, vă invit cu mare, mare drag și pe canalul Ancăi Popescu, pe care o să-l las linkuit în descriere. Aruncați un ochi și pe canalul ei, dacă vă place abonați-vă și spuneți-i că veniți din partea mea. Iar dacă sunt printre voi persoane care vin de pe canalul Ancăi Popescu și acum mă văd pentru prima dată, practic acum facem cunoștință, mi-ar plăcea să vă gândiți să vă abonați și canalului meu dacă subiectele pe care eu le abordez sunt și pentru voi de interes și să rămânem împreună cât mai mult timp pe acest canal. Vă așteaptă doar surprize plăcute, vă asigur. Și hai să nu mă mai lungesc cu vorba, că am un talent de a vorbi mult. O să trec repede la subiect. Favoritele lunii august sunt din toate categoriile și o să încep cu, bineînțeles, unele din marile mele preferate și o mare temă aici pe canalul meu: parfumuri, și mai ales parfumuri clonă. Am făcut o selecție de 3 parfumuri pe care le-am folosit cel mai mult în luna august și vă spun sincer că mi-a fost destul de greu să-mi amintesc ce am folosit cel mai mult, dar m-a ajutat un pic Instagramul, unde cam în fiecare zi postez Scent of the Day, o poză cu parfum pe care îl port în ziua respectivă. Apropo, dacă nu mă urmăriți pe Instagram, contul meu este @cristinapreda.ro, o să vi-l las și aici scris în josul ecranului. Dați-mi un follow și acolo putem comunica mult mai ușor, puteți să-mi trimiteți chiar și mesaje private. Mi s-a întâmplat de multe ori să fiu contactată de fete din comunitatea mea și m-am bucurat tare mult și le-am răspuns și le-am ajutat atât de mult cât am putut. Închidem paranteza legată de Instagram și revenim la parfumurile pe care le-am purtat cel mai mult în luna august. Și deși, mă rog, am purtat mai multe, s-au evidențiat 3 pe care le-am tot repetat. Și o să încep cu unul din categoria fresh. Este vorba despre acest Lion Francesco Scent of Moscow. El este o clonă a lui Tom Ford Lost Cherry. Îmi place foarte mult și ambalajul la el și nu știu dacă se vede pe video, dar eu acum în lumină îl văd, l-am consumat cam până pe aici. Deci vă închipuiți cât de mult l-am purtat în doar câteva luni, că nu cred că l-am de mai mult de o lună jumate. L-am cumpărat de la Lorina. Apropo, pe site-ul Lorina puteți primi o reducere de 10% la orice produs dacă la finalizarea comenzii introduceți codul CP10. Iar dacă cumpărați un parfum în full size, veți primi și transport gratuit. Parfumul ăsta se găsește și în full size și ca și mostră. Mostrele sunt la 5-6 lei pe site-ul Lorina. Deci dacă doriți să-l încercați, să vedeți cum miroase și ce proprietăți tehnice are, puteți să comandați o mostră, adică un decan de 3 ml. Este suficient pentru câteva utilizări ca să vă puteți da seama dacă vă împăcați sau nu cu un parfum. Iar revenind la Scent of Moscow, clona lui Lost Cherry, pot să vă spun că am mers în Obscentum special ca să miros originalul și mi se par foarte asemănătoare. Acum, am mai spus și în alte clipuri, eu nu sunt un parfumier, nu am studii de specialitate, eu vă pot spune doar așa ce detectează nasul meu. Am mirosit foarte multe parfumuri la viața mea, dar încă nu am nasul suficient de antrenat încât să detectez micile finețuri, micile detalii de, cum să vă spun eu, de mare finețe. Așa că, după nasul meu,
Scent of Musk este pe undeva pe la 95, peste 95% similar cu originalul. Ca și proprietăți tehnice sunt similare, adică vreau să spun că mirosul, fiind din categoria fresh, cireaș, amar, migdală, nu este foarte persistent, nu ne așteptăm la o persistență foarte mare, pentru că nu are elementele acelea, pardon, care îi dau unui parfum foarte multă longevitate, de exemplu ilang ilangul, paciul, vanilie și așa mai departe. Asta este pur și simplu un parfum din categoria proaspătă, care miroase bine, dar nu persistă o zi întreagă, la fel ca și originalul de altfel. Siajul este și el mediu, l-aș numi eu. Deci nu e un siaj foarte mare, nu proiectează foarte departe, dar mie la fel mi se pare și originalul pe care l-am testat. Un alt favorit al lunii august, pe care l-am tot văzut repetat pe Instagram, este acest Vanille de Tobacco. L-am purtat destul de mult în luna august și de sine stătător și în tot felul de combinații, fie cu parfumuri vanilate, fie cu parfumuri fresh, încercând să fac layering. Da, am avut niște experiențe, sau mai bine zis niște experimente destul de reușite pe partea asta de layering cu Vanille de Tobacco de la Lorina. Este un parfum din categoria gurmand, aromatic, miroase, după părerea mea, a dulapul de mirodenii al bunicămii, se simte scorțișoară, se simt cuișoare, se simte vanilie, tot felul de esențe din astea care se pun în prăjituri, plus ceva lemnos alături. Îmi place foarte mult, l-am purtat și cu siguranță merită un loc între favoritele lunii august. Și un singur parfum vă mai arăt, eu bineînțeles am purtat mai multe, dar acestea trei s-au remarcat. Este vorba despre acest Sexy for Women, este tot de la Lorina și l-am în varianta parfum de poșetă sau de buzunar. Așa arată, ia uitați ce drăguț este ambalajul. Mie mi s-a murdărit un pic că l-am ținut în poșetă și n-am reușit să-l mai curăț. Este la 20 de mililitri, se vinde pe site-ul Lorina undeva la 25, cred, sau 24 de lei și, bineînțeles, cu codul CP10 mai puteți obține un extra 10% reducere. Îmi place foarte mult, miroase floral, miroase fructat, este chiar sexy și, desigur, și el este o clonă, este clona lui 212 Sexy de la Carolina Herrera. Și pe acesta l-am încercat în diverse combinații de layering. L-am combinat cu un parfum fresh cu lămâie, grapefruit și verbenă și vă spun că iese o combinație superbă. Deci proaspăt și sexy, e minunat. L-am purtat mult în luna august. Dacă ar fi să-i găsesc un minus, ar fi faptul că nu-mi place aplicatorul ăsta, pulverizatorul, nu-mi place la fel de mult ca și la parfumurile astea în sticluță. Sigur că cred că e mai greu de făcut un pulverizator așa performant ca și la sticluțe, la un asemenea ambalaj, dar totuși mirosul parfumului este foarte plăcut, oriental, sexy, plin de fructe, plin de flori. Te face să te simți sexy, te face să te simți frumoasă, te face să atragi priviri. L-am purtat mult în luna august și mi se pare și potrivit cu anotimpul. Cam astea au fost parfumurile și hai să trecem la cosmetice, din care am încercat să le aleg chiar pe cele pe care le-am folosit cel mai mult. Și o să încep cu un gel de duș, este vorba despre acest Japanese Rituals de la Tesorii d'Oriente, care îmi place foarte mult. E o experiență foarte plăcută să te speli cu el. Este cu ulei tsubaki și bujor. Nu știu ce e la ulei tsubaki, probabil ceva japonez, habar n-am. Încă e un pic umed că l-am luat chiar de la duș, dar vai cât de bine miroase, wow! Deci chiar simt un miros oriental, cred că are și ceva vanilie și mai simt ceva esență lemnoasă în genul uleiului de monoi, dar nu sunt sigură că conține, chiar habar n-am din ce e făcut tsubakiul ăsta. Aici zice că, nu știu, e în italiană scris, dar ce pot să înțeleg aici, fructe de camelie japoneză, proprietăți emoliente, hidratate și antioxidante, buchet intens și senzual, note proaspete de bujor.
A, uite, scrie și în engleză mai jos, da. Într-adevăr, deci miroase foarte, foarte bine. Aceasta este, de fapt, o cremă de duș, scrie aici pe ambalaj, acum văd mai bine și, da, într-adevăr, are o consistență cremoasă. Eu l-am primit de la doamna de la Arad. O salut și mulțumesc foarte, foarte mult. Îmi face o deosebită plăcere să mă spăl cu el. Chiar mai devreme l-am folosit. Mi-am făcut duș, am ieșit, m-am mai plimbat prin casă, am intrat din nou în baie și mirosea a crema asta de duș. E superbă și vă recomand, dacă îl vedeți pe undeva, dacă aveți ocazia, cumpărați-l sau cumpărați o cremă de duș fin, este minunat. O să trec la câteva creme de față. E de fapt un set, i-aș zice eu, acesta format din cremă de zi, cremă de noapte și cremă de ochi de la Bulfresh Cosmetics. Este o firmă din Bulgaria care produce atât parfumuri cât și creme și alte cosmetice cu extracte și din ingrediente naturale, în mod special trandafir bulgăresc. Și dintre toate produsele pe care le-am testat de la ei, acest set și cu încă o cremă de mâini pe care o să vă arăt imediat m-a impresionat cel mai mult. Pe acestea vi le arăt așa, între ghilimele, la grămadă, împreună, ca și un set, pentru că au ambalaje similare. Nu v-am mai adus cartoanele, dar sunt similare și au aproximativ aceleași ingrediente, cel puțin ingredientele principale și în cremele de zi și de noapte și în crema de ochi. Sunt două uleiuri, uleiul de trandafir bulgăresc și uleiul de sâmbure de strugure. Miros absolut divin, deci nu știu dacă vă puteți imagina cât de fain, cât de bine miroase combinația dintre trandafir și strugure. Eu strugurele îl resimt mai puternic ca și miros. Sunt într-adevăr un pic grase, având în componență două uleiuri, dar nu încarcă termul, adică nu-l simți îmbăxit, nu deranjează cu nimic. E normal să fie un pic grase, dar nu într-un mod neplăcut. Din contră, aș spune că e plăcut, în special seara, să-ți simți pielea și tenul atât de bine hrănite și atât de bine hidratate, chiar se simte că sunt energizate, parcă le dai de mâncare, cum s-ar zice, le servești cina, respectiv micul dejun. Și crema asta pentru ochi mi-a plăcut foarte, foarte mult, hrănește bine zona din jurul ochilor, se simte efectul chiar energizant, aș spune, datorită, cred eu, mirosului acela de ulei de strugure. Pur și simplu, după ce o aplici, fie dimineață, fie seară, simți mirosul ăla de strugure și parcă îți vine să te pui pe treabă. Mie îmi dă o stare de bine, o bună dispoziție și o bună energie. Din păcate, nu știu să se găsească aceste produse la noi. Eu le-am primit direct din Bulgaria, dar dacă mai mergeți, încă mai este sezonul concediilor, dacă mergeți sau aveți drum în Bulgaria, vă recomand să le cumpărați și să le încercați, pentru că sunt niște produse de o foarte bună calitate, nu conțin coloranți, nu conțin parabeni, nu sunt testate pe animale, așa că dacă aveți ocazia sau dacă știți pe cineva care merge în Bulgaria, rugați-l să vă cumpere setul ăsta. Nu sunt niște produse scumpe, acum nu știu chiar exact cât costă, dar nu sunt niște produse scumpe, sunt ușor de găsit și eu una vi le recomand din tot sufletul. Ca și cantitate, cremele acestea de zi, respectiv de noapte, au 50 de mililitri, însă, deci ca orice cremă normală, însă crema de ochi are 30 de mililitri, scria pe ambalajul acela de carton, s-ar putea să scrie și pe aici pe undeva, nu scrie. Dar e cea mai generoasă cantitate de cremă de ochi pe care am avut-o eu vreodată sau pe care am văzut-o la o cremă de ochi. Sunt sigură că o să-mi ajungă mult timp. La un singur lucru trebuie să fiți atente când o folosiți. Când aplicați, nu apăsați până jos pompița, pentru că o să iasă o cantitate foarte mare. Eu una cam până la jumătatea cursei, să zic între ghilimele, mă duc cu pompița și o jumătate de pompă mi este suficientă pentru ambii ochi, nu am nevoie de mai mult. Și mai trebuie să vă arăt un produs al Bulfresh Cosmetic care efectiv m-a dat pe spate. Este vorba de o cremă de mâini, crema de mâini cu lavandă organică, așa arată și ambalajul este foarte frumos, are 75 de mililitri, nu are parabeni, nu este testat pe animale, mi-a plăcut foarte, foarte mult, este atât de hrănitoare și atât de emolientă, îți lasă mâinile atât de moi, atât de fine și atât de catifelate și deși și aceasta conține ulei
uleiuri, nu rămâne strat gras, nu rămâne peliculă din aceea grasă pe mâini după folosirea ei. Mi-a plăcut foarte, foarte mult. Merge și pe alte părți uscate ale corpului, pe coate, pe genunchi, pe călcâie, se poate folosi fără probleme. Este destinată zonelor cu piele mai aspră, mâinilor aspre, uscate, crăpate. Mi-a plăcut foarte, foarte mult. Am folosit-o mult și încă nu a venit sezonul de iarnă când mi se usucă foarte tare mâinile. Dar abia l-aștept, sunt bine înarmată și pe lângă faptul că hrănește și emolează mâinile, mai și miroase absolut superb. Cred că știți că mie îmi place foarte mult mirosul de lavandă, mai nou caut să cumpăr și detergenți și săpunuri și geluri de duș cu miros de lavandă. E, crema asta miroase absolut superb, m-a dat pe spate, îmi place la nebunie. Un ultim produs vă mai arăt din categoria cosmetice, este vorba despre acest spray tratament de la Gliss, Biotech Restore. Este un tratament balsam fără clătire care se aplică după spălarea părului, este pentru păr fragil și predispus deteriorării, hrănește părul, îl fortifică, îl lasă ușor de pieptănat, ușor de descurcat și miroase divin, floral și fructat. Are complex de fitocelule stem și apă de trandafir. L-am folosit cu mare succes în luna august. Am avut mare, mare grijă de părul meu pentru că i-am dat și tratamente de la Gliss și de puțină vreme am început să-i dau pe lângă tratament și balsamul acesta care și el are rol reparator și într-adevăr chiar se vede rezultatul la părul meu. Probabil acum nu vă puteți da seama pentru că este strâns, dar părul meu arată mult mai bine, nu se rupe la fel de mult, vârfurile nu se mai despică la fel de mult. Într-un cuvânt, sunt foarte, foarte încântată de produsele de la Gliss. Am terminat cu cosmeticele și o să trec la două produse din categoria fashion. Să încep cu această poșetă de la Laura Maxim. Este modelul City Rush, cred că este varianta mini și eu l-am primit de ziua mea de la fetele de pe YouTube. Dacă nu ați văzut clipul, am făcut un unboxing, o să vi-l las linkuit în căsuța de descriere. Le mulțumesc foarte, foarte mult fetelor din grupulețul nostru. În caz că nu le știți, o să vă las linkuite canalele lor în descrierea acestui clip. Asta este o parte din cadoul pe care mi l-au făcut ele și vreau să vă spun că l-am purtat de la mânebunit, sau am purtat-o de la mânebunit, o poșetă asta în luna august. Uitați cât este de frumoasă, la lucrătură este absolut impecabilă, este pe negru, deci merge cu absolut orice culoare, cu orice outfit și vreau să vă zic că pot să port cele mai simple și cele mai basic haine. În momentul în care am pus poșeta asta lângă ele, direct, cum să spun, înalță ținuta cu o clasă. Deci este cu o ligă mai sus din start, numai pentru faptul că am pus poșeta asta. Pielea este foarte moale, foarte fină, cusăturile, detaliile acestea metalice, feroneria, absolut impecabile. Ia uitați ce faine sunt și cum să zic, detaliile astea, atașul ăsta din piele care se închide aici cu clips, vai, absolut superbă, este și foarte încăpătoare, am făcut un reel pe Instagram și un short pe YouTube în care vă arătam ce am în poșetă și cât de multe lucruri încap în ea, este absolut superbă, mulțumesc și fetelor, mulțumesc Laura Maxim, este minunată această poșetă, am zăpăcit-o cât am purtat-o în luna august, s-a păstrat în stare perfectă, deși trebuie să recunosc că eu nu sunt cea mai grijulie când vine vorba de poșete, mă compar de exemplu cu sora mea care atâta grijă are de ele și are grijă unde le pune, să nu cumva să se așeze pe ele, să nu cumva să le șifoneze. Eu nu sunt așa, nu am energie să am atâta grijă de lucruri în general, dar și de poșete în particular, așa că a avut parte de o purtare mai dură, să zic între ghilimele, dar s-a păstrat în formă absolut perfectă. Nu s-a zgâriat, nu s-a deteriorat pe nicio parte și a rezistat la multe. În plus, probabil după cum v-ați dat seama și din nume, în cazul în care nu cunoșteați brandul până acum, este un brand românesc, face niște lucruri de foarte bună calitate și merită toată susținerea noastră. Și ultimul articol din categoria fashion este vorba despre aceste sandale.
Eu le-am cumpărat de pe site-ul Answer. Ele sunt de la brandul Medicine, cred că se vede aici. Le-am în numărul 37. Le-am purtat și pe astea de le-am zăpăcit în luna august și trebuie să recunosc că le-am cumpărat special ca să se asorteze cu poșeta, pentru că nu aveam sandale negre. Am avut o pereche de sandale roșii, dar se făcuseră destul de urâte, așa că le-am și aruncat. Și am purtat foarte mult sandalele acestea. Ele sunt așa cu o mică baretuță și încă o baretă aici peste degete, că de fapt peste degetele de la picior vine. Au detaliile acestea aurii și argintii, de fapt e un argintiu spre negru, din zale de lanț. Ele sunt negre, au așa tocul foarte, foarte mic, merg la perfecție cu poșeta, le-am purtat și pe ele de le-am zăpăcit, îmi plac foarte, foarte tare, au fost super ieftine pentru că le-am prins la promoție, cred că au costat 60 sau 65 de lei, nu cred că putem găsi un preț mai bun la asemenea sandale. Sunt luate de pe site-ul answer.ro, o să vă las linkul lor în căsuța de descrieri. Probabil ați mai văzut că am mai făcut unboxing-uri de la Answer pe canal. Eu cumpăr destul de mult de la ei, îmi plac foarte mult. Pe lângă articolele pe care le vând, care sunt de branduri mari, cunoscute, de foarte bună calitate, faptul că tot timpul au promoții, au reduceri și de fiecare dată când caut pe internet, pur și simplu, pe Google, găsesc coduri de extra reducere, așa că și la aceste sandale, pe lângă reducerea pe care au avut-o pe site, am mai găsit, de fapt, un cod de 5% extra reducere, așa că am ieșit cu ele pe undeva pe la 60 de lei sau poate chiar sub 60 de lei. În orice caz, a fost aproape un chilipir, pot spune. Și vreau să vă arăt și câteva produse pentru casă. Inițial adusesem aici vreo 5 produse, dar totuși am hotărât să mă rezum la 3 ca să nu vă plictisesc prea mult. Și o să încep cu acest odorizant de cameră sub formă de spray pe care l-am de la Lorina. Este din acela cu miros clonat după parfumuri celebre de brand. Eu l-am luat pe acesta Black Eyes, care copiază pe Armani C. Este numărul 209 și vreau să vă spun că miroase super, super similar cu parfumul, cu originalul. Este un odorizant de cameră de tip spray, așa arată, vi l-am arătat și într-un unboxing. Știți că mie îmi place foarte mult mirosul lui Armani C, ăsta seamănă foarte, foarte mult și pentru rezultate maxime și pentru persistență maximă am descoperit un truc, un hack, nu știu cum să-i zic, un truc, îl aplic între perdea și draperie, adică el va ajunge și pe perdea și pe draperie, se păstrează foarte, foarte bine mirosul pe textile și dacă aerisesc și vine așa o pală de vânt, o briză, mirosul se răspândește imediat în cameră. Rezistă și foarte mult timp, câteodată îl dau dimineața și seara încă îl mai simt, el fiind impregnat în perdea și în draperie. Îmi place foarte mult, îl recomand din tot sufletul, nu a fost nici foarte scump, cred că a fost undeva în jur de 20 de lei, de 20 și 25 de lei pe acolo. Calitatea, după părerea mea, este foarte, foarte bună și cu siguranță voi mai cumpăra. Și am mai selectat două produse pe care neapărat vreau să vi le arăt. Sunt două produse românești. După cum vă spuneam, îmi doresc foarte mult să susținem brandurile românești, să-i ajutăm să crească și să aibă succes, mai ales că sunt niște produse de o calitate foarte, foarte bună. E vorba despre un detergent de haine și un balsam de la Asevi. Ele sunt produse în România cu angajați români și așa mai departe. Am încercat detergentul acesta Max Freshness pentru rufe albe și colorate. L-am avut în cantitatea asta de 1,8 litri, suficient pentru 30 de spălări, spală foarte bine, curăță foarte bine hainele, miroase plăcut, miroase proaspăt, de altfel el și este pentru prospețime, freshness. Una peste alta face o treabă foarte bună și vi-l recomand și vouă. Se găsește destul de ușor prin supermarketuri. Eu am văzut produse Asevi chiar și la magazinul de la colțul blocului de aici de la noi. Am văzut produse Asevi, nu chiar detergentul ăsta, dar produse Asevi în general, chiar și pe site-ul Import Direct și cu siguranță o să mai comand și de acolo.
Așa că, din tot sufletul, îi recomand. Calitatea este top, prețurile sunt ok și balsamul de rufe despre care vă povesteam este tot de la Asevi. Este Asevi Sensations Luxury, concentrat pentru 60 de spălări. Acesta miroase a, mie mi se pare, lavandă combinată cu un pic de lămâie. Lavanda o simt totuși mai pregnantă. Am mai încercat o variantă, cred că era cea Zen, dar ăsta este totuși preferatul meu. Are efect relaxant grație lavandei și îmi place foarte mult. Catifelează hainele, le lasă un miros plăcut, așa că cu siguranță îl voi recumpăra și merită un loc printre favoritele lunii august. Și cam acestea au fost favoritele mele din luna august. Unele sunt descoperiri noi, pe unele le știam de mai de mult. Au fost câteva, nu puține. Sper că v-au plăcut și vouă, sper că v-au inspirat, sper că v-au dat idei, sper că ați petrecut un moment plăcut în compania mea. Nu uitați să mergeți și pe canalul Ancăi Popescu să vedeți și produsele pe care ea le-a preferat în luna august. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru că m-ați urmărit. Lăsați-mi în comentarii păreri, impresii, idei, sugestii, chiar și reclamații dacă aveți, referitoare la oricare dintre produsele despre care eu v-am povestit. Dacă nu v-ați abonat încă, apăsați și butonul de abonare, apăsați și clopoțelul ca să fiți notificați când postez clipul următor. Și acestea fiind zise, eu vă pup pe toți, vă îmbrățișez, să ne vedem cu drag și cu bine într-un clip viitor. Pa, pa!